Nou episod și noi astăzi ne vom juca Among Us. Da, eu mi-am băgat o funcție în telefon prin care pot să scriu din românește în engleză. Da, știu, pare ciudată. O să vedeți voi, pentru că eu nu știu engleza. Această funcție mă va ajuta. Bine. Și așteptăm să intrăm în meci. Bine, haideți că am pornit într-un meci. Îmi place mult asta. Hai că am băgat pe 3 impostori. Suntem pe a doua hartă. Știu că trebuia să începem una, dar nu mă băgați în seamă. Și imediat. Stați. Așa. Aici avem să ne testeze de coronavirus. Așteptăm să ne testeze de coronavirus, cum v-am mai spus. Perfect. Perfect. Nu o să vă las ca fantomă pentru că ar fi, da, plictisitor. Bun, hai că am intrat într-o altă rundă. Când am și eu norocul să fiu impostor. Dacă nu știi, joculețul e foarte fan, dar e și nefan atunci când nu mă dă impostor. Așa. Eu nu știu cine e. Hai să vă arăt ce funcție am. Eu dacă apăs pe ăsta, aici am scrie română engleză. Eu scriu de exemplu, nu știu. Aici am zice I not know. Înțelegeți, e o funcție interesantă. Eu dau skip, văd că nu știu cine e. Sper să nu mă votez pe mine. Imposter with dark green. Nu știu. Adică mai faza. Asta zice re și asta zice că ăsta e. Adică, da. E bine că nu m-a votat pe nimeni pe mine. Player was not impostor. Deci nu a fost impostor. Încă 3 impostori mai sunt. Sper că vă place videoclipul. Poate vă întrebați de ce nu mai postez în ultima vreme. Păi, am destul de multă treabă. Încep să nu mai am timp de YouTube. Și, da, încerc să fac tot posibilul ca să fac videoclipuri pentru voi. Deci, eu zic să fiți din ce în ce mai atenți la mine, pentru că nu știți când va apărea un videoclip. Săptămâna viitoare o să fac un orar în care o să vă spun. Hai să-l votez pe ăsta și dacă nu e ăsta, înseamnă că e ăla cu deschis. Dacă nu e ăsta, înseamnă că e ăsta. Așa. Eu vreau să postez, numai că nu prea am timp. Săptămâna viitoare, cum v-am mai spus, pregătesc un orar, nu o să postez și o să încerc să-mi fac timp. Cum v-am zis, ăsta a fost impostor. Eu bănuiesc că dar n-are cum. Deci ăla, verde deschis, a mințit. Că ăla ar fi impostor, verde închis. Mă gândesc că teoretic ăsta n-ar mai fi, pentru că ar fi. Îl bănuiesc pe ăsta. Ăsta n-a vorbit deloc. Da. Dark. N-are cum. De fapt îl pun pe ăsta. Ăsta e pentru că ăla n-are cum, pentru că ăsta l-ar da de gol pe impostor. Înțelegeți? Trebuie să gândim logic. Bag așa puțin tare sonoră. Așa. Deci, eu nu mai scriu prea mult. Not. Nu știu ce să scriu.
Blue. Stai, cine? Oh, nu, n-am putut să văd. Bănuiesc că n-a fost nimeni, pentru că dacă era cineva acolo. Nu, ăla care îl bănuiesc. Teoretic. Dar ăla putea să mă omoare. Nu știu, am stat să fac și eu câteva task-uri. Meciul ăsta n-am prea apucat. Nu mă duc lângă ăla. De alta, dar nu vreau să... Ce bine credeam că era murit. Bine. Îl bănuim pe Not Chris. Not Chris. Not Chris. Impostor. Așa. Not Chris. It's not me. Dacă nu e el, s-ar putea ca tot să dea vina pe mine. Să încercăm atunci. It's white. Bine. După aceea o să-l votez pe white. Dacă asta nu e. Pentru că probabil că are dreptate, nu? Adică bănuiesc. Asta a înjurat. Și se pare că vorbește în altă limbă. Vă rog, nu căutați pe Google Translate ce a zis. După aceea ăștia îmi dau copyright. Bine. Cineva m-a votat. A avut dreptate. Wow. Deci, ăla care îl bănuiam a avut dreptate. Bine. Bun, și haideți că am pornit într-o nouă rundă. Videoclipul ăsta va fi de 13 minute. Iar nu m-a dat impostor. De la un timp nu mai am noroc. Așa, și pe harta asta eu mă pricep destul de bine. Bine, acolo nu știu care era faza, dar toți dădeau. Nu, aici mă poate omorâ foarte tare, că durează o grămadă. Hai. Așa, perfect. Hai. Să plec de aici, că aici oricine mă poate omorâ. Așa, aici. Iar cineva apasă pe ăsta. Adică... Bro... Skip vote. Te dau skip vot, pentru că nu știu cine e și mai bine dau din prima rândă, așa decât ăștia să mă bănuiască. Dacă mă votează toți pe mine, nu știu ce fac. Spart telefonul de geam. Apropo, vreți să fac asta? La 1000 de abonați, 1.000.000. Vreți? Din carantină n-a mai fost acel om care toată lumea îl admira și mă cred într-un film. Ăsta e mort. Sau... Bine, nu înțeleg. Aici ce mai votează. Aici au scris ăștia prin chat. Și câte. Hai că pun pauză până când... De fapt... Cum? Ăștia au reușit să câștige. Bă, stai, ăla a murit, deși... Bine. Nu mai înțeleg nimic. Deci, cam atât a fost episodul, v-am mai zis, nu am timp. Săptămâna viitoare o să vă zic datele de videoclipuri când o să le postez. Și da, eu am fost David și ne vedem pe data viitoare. Pa!